Un cutremur uriaș de 7,7 grade pe scară Richter a lovit Myanmarul pe 28 martie, iar distrugerile sunt incredibile. Dar stai, știai că și România poate trece prin ceva similar? Cutremurul din 77 a fost cel mai puternic din istoria noastră recentă, iar Vrancea este cea mai activă zonă seismică care încă ne dă emoții. Când începe brusc un cutremur, primul instinct este să te protejezi pe tine și cei dragi. Dacă știi din timp ce ai de făcut, vei reacționa mai bine. Azi o să vorbim despre cum se produc cutremurile și o să folosim imagini 3D ca să înțelegem mai bine inclusiv ce se întâmplă în Vrancea. Dacă pământul ar fi un ou, gălbenușul ar fi nucleul. În jurul lui se află un strat de rocă topită numit manta, format din magmă fierbinte. Iar magma, ajunsă la suprafață, este lava vulcanică, pe care o vedem la vulcanii din Hawaii. Scoarța terestră rigidă pe care trăim și am construit orașe face parte din litosferă. Aceasta plutește pe un strat semilichid de roci numit astenosferă, care este partea de sus a mantalei. Astenosfera înconjoară nucleul Pământului, la fel cum albușul înconjoară gălbenușul unui ou fiert. Astenosfera se mișcă foarte lent din cauza curenților din manta și odată cu ea mișcă și straturile superioare mai reci și solide. Aceste straturi formează litosfera, care este fisurată în bucăți mari, ca niște continente. Aceste bucăți sunt plăcile tectonice, de care veți auzi tot mai mult de acum înainte. Dorim ca Glow să fie o sursă de informare continuă și gratuită. Pentru a face acest lucru posibil, avem nevoie de ajutorul tău. Abonează-te la canalul nostru. Acest simplu gest ne va permite să investim în animații 3D mai captivante și realiste, dar și în videoclipuri de o calitate superioară. Îți mulțumim! Bun, acum că am lămurit aceste aspecte introductive, hai să vedem exact cum se produc cutremurele. Care este cauza? Cauza este tensiunea acumulată între plăcile tectonice, datorită mișcării interne ale Pământului, care se produc brusc și eliberează energie sub formă de cutremur. Acestea pun în mișcare solul de la suprafață, provocând transformări ale Pământului. Se numesc deformări tectonice și pot fi de mai multe tipuri, fiecare având un efect diferit pe suprafața terestră. Practic, tot ce vă voi spune de acum încolo produce cutremure, dar trebuie să înțelegeți că lucrurile acestea se petrec extrem de lent, încât nu le putem observa cu ochiul liber. Să explorăm acum prin intermediul animațiilor 3D cum se produc aceste transformări care generează cutremure și ce efecte au pe suprafața Pământului. Când două plăci tectonice se împing una în cealaltă, între ele se acumulează o tensiune uriașă. Această tensiune se eliberează în timp, producând cutremure și deformând relieful. Dacă cele două plăci sunt continentale, materialul dintre ele se ridică și formează munți. Așa s-au format și munții Alpi din Italia. În cazul în care o placă tectonică oceanică care este mai grea alunecă sub o placă continentală mai ușoară, are loc un proces de scufundare tectonică sau de subducție. Relieful de pe placa mai ușoară se deformează în munți și podișuri. Munții Anzi din America de Sud împreună cu munții Stâncoși din America de Nord formează Cordiliera Americană, care este un lanț muntos continuu, format din cauza subducției plăcii pacifice sub placa continentală a Americii. Când două plăci tectonice se îndepărtează una de cealaltă și se mișcă în direcții opuse, scoarța terestră se întinde și se fisurează. Aceste mișcări generează crăpături adânci, depresiuni, văi abrupte și canioane. Un exemplu remarcabil în acest sens este riftul Africii de Est, unde scoarța terestră continuă să se întindă și se prăbușește, lăsând loc în viitor chiar unui nou ocean. Efectiv, continentul african se rupe în două, iar ca fapt divers și insula Madagascar s-a desprins de Africa, așa cum a făcut-o și India, care mai târziu s-a ciocnit cu Asia, formând munții Himalaya. În acest caz, cutremurile apar atunci când scoarța cedează brusc sub presiunea întindere și se prăbușește sub propria greutate. Și ultimul fenomen de mișcare tectonică, falia, care apare atunci când două plăci tectonice alunecă una pe lângă cealaltă, fie în direcții opuse, fie în aceeași direcție, dar cu viteze diferite. Marginile acestor plăci devin puncte de frecare, iar scoarța se fracturează, creând falii vizibile, însoțite uneori de dealuri și de presiuni. Falia San Andreas din California este un exemplu perfect. Dacă eu și vecinul am locuit de o parte și de alta a falei și am trăit acolo câteva milioane de ani, efectiv am vedea cum casele noastre se îndepărtează una de cealaltă. Continentele alunecă unele pe lângă altele, iar atunci când o fac, Pământul se mișcă brusc. Eliberarea bruscă a energiei acumulate de tensiunea plăcilor tectonice are loc sub formă de vibrații intense, pe care le numim unde seismice. Locul unde se întâmplă acest lucru se numește hipocentru. Aici începe totul. Vibrațiile generate în hipocentru călătoresc prin scoarță și formează două tipuri principale de unde: undele primare P și undele secundare S. Mai sunt și undele de suprafață, dar în acest videoclip vom vorbi doar despre ce este esențial. Dacă vă interesează, le vom explica în viitor. Nu uitați să ne spuneți în comentarii părerea voastră.
Undele primare sunt primele care ajung la suprafață și sunt detectate de echipamentele seismologilor. Aceștia studiază cutremurile și emit alarme pentru a ne atenționa. Ele sunt rapide și transmit informații despre ce se întâmplă în adâncuri. Aceste unde împing și trag materialul prin care trec, similar cu un arc care se comprimă și se relaxează. Undele primare sunt mai puțin periculoase, având un impact mai mic asupra construcțiilor. După acestea urmează undele secundare, care se deplasează mai încet, dar sunt mult mai puternice și destructive. Ele se mișcă ca o funie întinsă pe podea, al cărei capăt este ridicat și coborât brusc, creând o mișcare ondulatorie. După ce undele principale urmate de cele secundare pornesc din hipocentru, ele ajung la epicentru, punctul aflat deasupra locului unde a început cutremurul. Aici vibrațiile se intensifică, fiind și mai destructive. Sub zona Vrancea, la o adâncime de peste 100 de km, se întâlnesc trei structuri tectonice importante. Placa panonică, aflată sub Transilvania, placa est-europeană, care susține Moldova, și placa moestică, situată sub Câmpia Română, unde se află și Bucureștiul. Placa moestică este mai densă, mai rigidă și s-a format în urma transformărilor unei foste mări antice numită Tetis. Această placă se scufundă acum. De-a lungul timpului aceste plăci se împing una în cealaltă, dar nu se mișcă lin ca piesele unui puzzle care se potrivesc. În schimb, ele se blochează ca două pietre mari prinse una de cealaltă. Mișcările din adâncurile pământului continuă să le împingă, iar tensiunea crește din ce în ce mai mult, ca un arc încordat. Apoi, într-o fracțiune de secundă, blocajul între plăci se rupe brusc, iar energia acumulată este eliberată sub formă de vibrații, care pornesc din punctul de ruptură numit hipocentru. Undele principale sunt imediat recepționate de sistemele de monitorizare seismică și chiar resimțite de animale și oameni. Ele călătoresc prin scoarța terestră cu viteza unui avion supersonic, iar noi le putem simți ca o trepidație. La scurt timp și undele secundare își fac apariția, mai lente, dar mult mai puternice, care fac solul să oscileze. În această etapă, solul suferă mișcări complexe în toate direcțiile. Aceste mișcări sunt principala cauza prăbușirii clădirilor și a formării crăpăturilor din pământ. Este interesant de știut că putem vedea și noi oricând cutremure care au loc în țară. Conform monitorizării publicate de site-ul Institutului Național de Cercetare și Dezvoltare pentru Fizica Pământului, majoritatea seismelor au magnitudine mică, un semn foarte bun. Aceste seisme relativ frecvente de mică intensitate ne arată că tensiunile tectonice se liberează treptat, evitând producerea unor cutremure mai mari. Pentru că regiunea Vrancea este una dintre puținele zone din lume unde seismele sunt generate de un proces de subducție intracontinentală profundă, având unele caracteristici comune cu zonele de subducție din Pacific, dar cu un mecanism distinct. Efectiv, un fragment de placă tectonică rătăcit rămas dintr-o mare antică este forțat să se scufunde și să se topească în manta. Vă mulțumesc că ne urmăriți și vă invit să rămâneți alături de noi aici la Glows, unde ne propunem să vă oferim informații interesante și utile. Ne găsiți și pe site-ul nostru glows.ro, unde puteți citi acest articol și multe altele, atât despre știință, cât și despre evenimente care se petrec zi de zi. La fel și pe rețelele noastre sociale X, Facebook, Instagram și TikTok. Pe curând, ceau!